Sunt sigur că ați auzit și voi. Geometria nu e doar despre forme ciudate și reguli plictisitoare. Ei bine, se pare că are mai multe în comun cu snack-urile voastre preferate decât credeți. Hai să intrăm în lumea asemănării. În geometrie, asemănarea înseamnă că două figuri au aceeași formă, dar nu mereu aceeași mărime. Imaginați-vă că aveți două poze de mărimi diferite cu animalul vostru de companie. Dacă puteți micșora sau mări o poză ca să se potrivească cu cealaltă, fără să o întindeți sau să o turtiți, acele poze sunt asemenea. Teorema fundamentală a asemănării zice așa: dacă două figuri au aceleași unghiuri și laturile lor păstrează aceleași proporții, ele sunt asemenea. Gândiți-vă la feliile de pizza. Nu contează dacă e o pizza mică, doar pentru tine, sau una de-aia imensă pentru toată gașca. Fiecare felie are aceleași unghiuri și aceeași formă. Deci, data viitoare când vedeți un semn de circulație, un geam sau chiar un logo, fiți atenți dacă formele sunt asemenea. Geometria nu e doar pe hârtie, e peste tot în jurul nostru. Rămâneți curioși și fiți cu ochii pe forme.